Astăzi am fost la Pepco și am luat niște cutiuțe de astea mici. Care au Produse de la produse Pepco. înăuntru și costă 10 lei. 10 lei au costat. Da? Uitați. Misteri. Așa arată și poți să ne pice tot felul de produse. Sunt 6 aici. Haideți să deschidem. Am refăcut setup-ul și acum fiecare pe scaunul ei. Da. Nu pot. Stai. Gata. Avem un coșuleț! Ne poate pica compot de piersică, Ne pot mazăre. pica aceste lucruri. Da. Poate pica mâncare, Jucării, da, mâncare de câini, tacâmuri și da. și tot felul de lucruri. Acestea sunt coșulețele. Hai să vedem ce avem în ele. Deci noi chiar nu le văzurăm înainte și eu am niște mazăre. Shoulder drone, cred că este. Habar. Head and Shoulders. Habar n-am Head and zis, Shoulders. Așa, în fine. Șampon. Șampon. Așa. Ok. Eu am niște mazăre. Ok, Și- biscuiți. Cereale. Biscuiți. Și hai să vedem ce mai avem Un înăuntru pentru... skateboard aici și aici. Nu e bă skateboard. Ah, nu e skateboard. Scuzați-mă pe mine. Am crezut că e skateboard, în fine. Ah! Tehnologia, sere. Uite, vezi și îl deschizi așa. Bă. E decapotabil. Se e Ah, decapotabil. și era... Doamne. Uite, îl faci așa, uite. Avem tutorial cum să-l facem. Putem să facem așa. Îl putem să facem raft. Da! Aha. Asta zic. Putem să facem raft. Cum se face asta? Să vedem. Rup să se bine. Ba, da, se rupsă. Nu se A, gata. rup, să e bine. Deci l-am făcut așa, da? Trebuie să deschidem mânecile astea. Așa. Deschidem mânecile. Sere. Să zicem că n-am reușit, am pus-o invers. Doamne. Așa. Deci nu înțeleg. Iar invers. Deci nu înțeleg următorul pas. L-am făcut așa. Stai că se termină timpul. Da, deci am realizat. Că n-am pus niște piese cum trebuie. Astea, noi le-am pus așa. Dar trebuiau așa. Deci, printr-o minune am reușit. Așa arată al meu. Și așa arată al lui Anto. Cereale și mazăre. Și am șampon și biscuiți. Dacă v-a plăcut, dați like și subscribe. Pa!